Tati, mi-ai relatat un puț. Sentință definitivă și irevocabilă. Ceva grav se întâmplă. Întrebările detectivilor se înmulțesc de la o informație la alta. Echipa rămâne pe urmele Ioanei. Ora 10 și 20 de minute. Ajunge în zona Berceni. Bună! Uite, mi-au respins soția mea știu unde lucrează, acum cum să fac? Să fac eu să rămân cu soția mea ca să o ajut pe bărbat? E nevinovat! Apurat! De la stat! Cum adică e nevinovat? Treaba ta ce faci, nu mă fac, eu te protejez, le faci viața, să-l las să facă 7 ani de potrivit. El s-a nimerit la lucru nepotrivit, o să mă să fotofetele, cum vine asta? Acum înțelegem de ce femeia a spus tuturor că a divorțat. I-a fost rușine. Ea știu ce a făcut cu noul său. La revedere! Ioana pleacă mai departe. Ora 11 și 15 minute. Ajunge la locul de muncă. Îl informăm că femeia lucrează pentru o firmă de contabilitate. Detectivii rămân pe poziție. Ora 16 și 45 de minute. Subiectul iese de la serviciu, dar nu se duce deloc spre casă. Intră în altă firmă. Detectivii înțeleg acum de ce femeia i-a spus fetiței sale că ajunge târziu. Orele trec. Noaptea se lasă repede. Ora 20 și 45 de minute. După aproape 10 ore de muncă, Ioana iese cu o Ai făcut? Lecțiile la ora asta. Mami a avut treabă, mami a avut toată ziua astăzi. Da? Uite, mami stă cu tine în cameră și mai lucrează un pic și după aia ne culcăm, da? Bine, brotăcelul meu, medisterul meu, brotăcel. Da, mă. Biata femeie nu are curajul să-i spună adevărul micuței sale. Dar cum o fi justificat lipsa soțului ei până acum? După o zi de investigații, detectivii ajung la o concluzie. Situația Ioanei este gravă. Muncește pe proiecte și aleargă câte ziua de muncă pentru a salva soțul din închisoare. Ora 7 și 30 de minute. Apartamentul Ioanei.
vreau să merg la școală. Cum nu vrei să mergi la școală? Păi de ce? Nu vreau să merg la școală. Nici mami. Ce-ai pățit? Te doare ceva? Sunt copii de mine. Nu văd copiii de tine, de ce? Sunt copii de mine că tati la pușcărie și... Nu, iubirea mea. Mami, o greșeală, o neînțelegere, mami, nu. Nu vreau tăcelul meu mic. Nu vreau. Mami se luptă cu toate puterile ca să-l scoată pe tati de Dacă acolo. vreau să merg tati. A trecut un an și nu tot de el. O să vină, stai liniștită, totul o să fie bine și o să fim noi toți împreună și o să mergem în parc, da? Ai văzut că tati ție îți face toate poftele și te iubește, ai văzut că îți cumpără orice. Ești iubirea vieții lui, tati te iubește mult de tot. Hai că trebuie să mergem la școală. Auzi, mami, dacă tine om rău, Mami, să știi că oamenii sunt răi și vorbesc multe lucruri rele, dar tati este un om bun. Da? Și hai să vezi, ai încredere că mami face orice ca să îl scoată de acolo să fie bine. Bine, broscuța? da. Doamne, ce-o fi acum în sufletul acestei micuțe când știe că tăticul ei este în închisoare? Și ce-o fi în sufletul acestei mame când știe că fetița ei este arătată cu degetul de niște oameni care nici măcar nu o cunosc? Dar care să fie adevărul? Super! Reduceri de până la 40%. Brânzică proaspătă cu smânt, 200 de grame la doar 2,69 lei și afine la doar 8,49 lei. Caserola de 250 mai mult decât ieftin, e de la Lidl. Exclusiv în Hiper Dr. Max, sărbătorim vara cu 3 hipervacanțe în Creta și 100 de hiperhituri de vacanță. Cumpără orice produs din catalogul de vară din Dr. Max de minimum 800 de hiperhituri. Uite ce mă stelai, mă! Și automat întragerea la sorți. Alături de oameni cu prețuri Dr. Max. Noul serum Bright Reveal antipigmentare de la L'Oreal cu niacinamidă. Reduce 77% din pelele pigmentare cauzate de îmbătrânire, de soare și semnele postacneice. Adio pete pigmentare. Noul serum Bright Reveal antipete pigmentare de la L'Oreal Paris. Pentru că merită. Avem grijă de confortul nostru gastrointestinal cu Stomacon. Stomacon, pentru durere abdominală. Stomacon. Potriva senzației de freacurin, a balonării și a gazelor. Stomacon, pentru controlul constipației și diarei. Stomacon, calmarea rapidă a tuturor simptomelor. Gătește cumpără orice produs Galbani și poți câștiga 2 bilete la Monza. Marele premiu. Galbani, hemoroizii, durere, senzație de arsură. În lupta împotriva hemoroizilor, utilizați cicatridina supozitoare, numărul 1 în topul vânzărilor din România. În caz de fisuri anale, hemoroizi interni și externi, cicatridina supozitoare. De la Natur Pharma. Ăsta da weekend! La Kaufland între 7 și 9 iunie ai pepene verde 2,99 lei kg. 30% reducere la toată gama de produse și accesorii de curățenie Nivea, deodorant spray 250 de ml, diverse sortimente 19,99 lei și încă 9 cosmetice la reducere pe care le găsești în revista digitală din aplicație Kaufland. Durerea de cap în numai 15 minute și are efect de până la 8 ore. Padurere, Paduden Rapid Forte. Iar nu sunt vasele curate. Asta se întâmplă când folosești o tabletă presată. Așa că schimbă tableta cu noua capsulă Finish Ultimate Plus. Se dizolvă mult mai repede și are de 3 ori mai multă putere de curățare, asigurând vase cu adevărat strălucitoare dintr-o singură spălare. Finish Ultimate Plus. Pentru cele mai bune rezultate de spălare. Niciun subiect nu-i prea grav. Din cauza plăcerilor tale.
Uși, mă, moale, bă, picioarele astea. De ce erau frunzele verzi? Păi trăiesc la Palatul Regal, ce vreți să fie ca la mine? Și mi-a căzut o geană. Să mă ierte domnul că nu vreau să nu fac politică, dar arătam ca ciorbe. Ai vrute și nevrute cu Ilinca Vandici și Teo Trandafir la Follow Us. Păi ești bărbat sau ce ești? Cum să publicitate, eu vrei sau ceva? Follow Us. De luni până joi, de la ora 9 seara. Tata avea un hotel în Liban. Situația era foarte tulbure. Părinții nu i-au dat bani până când a terminat o facultate.